Salutare și bine v-am găsit la noul meu vlog. Adică pot spune noul meu vlog pentru că este nou. N-am mai făcut niciodată chestia asta, dar abia așteptam. Aceasta o să fie introducerea mea în care o să mă prezint și o să spun de ce m-am apucat eu de vlog. Mă cheamă Costi, am 15 ani jumate, sunt din București, sectorul 2, ascult rap, ascult și trap, ascult și atra, aici o să aștept foarte mult hate, dar până la urmă părerea mea. Sunt urechile mele, e creierul meu, e corpul meu și e viața mea, ascult ce vreau eu. Probabil vă întrebați unde sunt. Sunt într-o cameră din casa mea, care, să spun așa, este părăsită într-un fel pentru că nu mai stă nimeni aici. Și este ecoul acesta pentru că e goală camera, aproximativ. De ce m-am apucat eu de vlog? E posibil să vă întrebați foarte mult asta. Eu m-am apucat de vlog, am luat ideea de la prietenul meu, Mirel, care îl văd distrându-se făcând asta. Și i-am zis și eu, bă, m-am pus și eu de vlog, de ce să nu mă distrez și eu? Și așa m-am trezit de dimineață, am zis, bă, astăzi o să filmez și o să fac un vlog. Da, eu sunt mai mult rușinos de fel, de-aia vorbesc așa. Și, da. Dacă mai aveți întrebări despre mine, mi le puteți lăsa ori aici, ori pe pagina mea de Facebook, care o să o las în descriere. Și o să vă las în descriere și canalul prietenului meu, Mirel. Păi, eu am fost Costi și da, pa!